Cum schimbăm substratul la orchidee? Haideți să descoperim împreună. În primul rând, trebuie să evaluăm dacă este neapărat necesar să schimbăm substratul la o orchidee. Nu schimbăm niciodată substratul când orchideea este în florescență. Asta ar putea să compromită foarte mult sănătatea plantei. După ce florescența a luat sfârșit, deci după ce florile au trecut, se poate trece la tăierea tijelor. Tijele trebuie tăiate imediat lângă tulpină, la primul sau al doilea nod. O foarfecă bine desinfectată în prealabil cu clor sau cu alcool. După aproximativ o lună de la tăierea tijei, această tijă, vedeți, s-a uscat, iar imediat, puțin mai sus, a pornit o altă tijă de florescență. În caz contrar, dacă tăiem tijele foarte lungi, florescența va începe imediat de la primul nod, iar aceste tije se vor lungi foarte mult și va fi foarte greu să ținem planta în echilibru, posibil să se răstoarnă din greutatea florilor. Tehnica de a tăia tijele foarte lungi se folosește pentru a înmulți orchidea. Se formează mici plântuțe pe tijă, fenomen foarte, foarte rar. Aceste plântuțe se cheamă și cheichii. Când florile se ofilesc de la o zi la alta, înseamnă că sunt probleme la rădăcini. Înseamnă că ceva nu funcționează la rădăcini, rădăcinile nu mai sunt funcționale. Posibil să fie putrezite sau să nu mai fie în contact cu planta însăși. Acesta ar fi primul motiv pentru care trebuie să schimbăm substratul. Atunci când florile se ofilesc subit de la o zi la alta, sau putem schimba substratul când rădăcinile au umplut aproape tot spațiul, când nu mai au loc în ghiveci. Un al treilea motiv ar fi atunci când substratul intră în descompunere, când nu mai este funcțional. Când substratul intră în descompunere, atât planta nu se mai poate hrăni, rădăcinile deja sunt putrezite, este dezhidratată. Chiar dacă este umiditate, se vede foarte multă umiditate în substrat, dar totuși apa nu mai ajunge nici la frunze și nici la flori. S-a ofilit înainte să termine toată florescența. După stabilirea necesității dacă este sau nu nevoie să schimbăm substratul, trecem la schimbarea substratului efectiv. Mai întâi ne uităm dacă pe fundul ghiveciului, prin găurile de drenaj, nu sunt rădăcinile ieșite care să împiedice această operație. Dacă sunt rădăcini, pur și simplu cu o farfecă desinfectată tăiem aceste rădăcini ca să nu compromitem și rădăcinile din interior în momentul când extragem planta. Odată eliberate rădăcinile de pe fundul ghiveciului, se poate extrage foarte ușor ghiveciul. Eliberăm cu grijă tot substratul de printre rădăcini. Trebuie să ne dedicăm puțin timp pentru această operație, pentru că acest substrat, acest bark, dacă observăm, de multe ori este lipit de rădăcini. De fapt, rădăcinile se agață de acest substrat. Trebuie să ținem cont că orchideele sunt plante epifile, deci trăiesc cu rădăcinile agățate de copacii din pădurile tropicale și de multe ori se poate agăța și de acest bark, de acest substrat. Încercăm să nu dezlipim acest substrat de pe rădăcini pentru că pot să creeze răni care ulterior se ducă la alte boli la rădăcini. Eliberat substratul, vom observa o bucată de burete chiar aici, în interiorul rădăcinilor. Este un fel de colivie care se folosește de obicei pentru cultivarea micilor plante atunci când sunt încă la început, în primele faze de dezvoltare, dar cu timpul acest material, care este de fapt un compost de cocos, acesta se degradează, menține foarte multă umiditate și poate să ducă la pierderea plantei. În acest caz nu este atât de afectată, dar totuși se văd câteva rădăcini putrezite care cu timpul, dacă nu schimbăm acest substrat și nu eliberăm acest burete de printre rădăcini, pot să compromită sănătatea plantei. Vedeți cum deja aici în interior, iar aici, a început putregaiul, a început să se vadă o culoare maronie spre negru. Înseamnă că acest substrat a început deja să dăuneze plantei. Ce trebuie să facem este să eliberăm toate rădăcinile care sunt putrezite, să le tăiem pur și simplu, mai ales această parte care este de fapt coletul. Trebuie să avem grijă la acest colet, pentru că dacă începe putregaiul de aici, de la colet, duce până la tulpină și planta este compromisă. Coletul este o parte foarte, foarte mică, de multe ori este greu de sesizat, este o parte care face legătura dintre rădăcini și tulpină. Dacă observăm aici, deja se vede cât de afectată a fost această parte a coletului.
Să vedem și la această plantă cât este afectată din cauza acelui burete care a fost inițial folosit pentru dezvoltarea ei. Rădăcinile sunt deja inexistente, buretele s-a înlăturat foarte ușor, deci nici nu mai era în legătură cu planta. Practic, coletul este inexistent. Să vedem care este situația și la acest exemplar, acela cu florile ofilite. Frunzele par destul de sănătoase, ca de altfel și rădăcinile, dar să vedem ce este în interior. Extragem ușor ghiveciul. Rădăcinile par relativ sănătoase, dar doar pe o parte. Dacă mă uit aici, deja sunt rădăcini care sunt putrezite. Să vedem acel burete, ce efect a avut negativ acestei plante. Buretele efectiv este foarte, foarte degradat. Rădăcinile de împrejurul acestei burete s-au putrezit efectiv, dar și coletul. Vedem cum putregaiul a mers în sus pe plantă și această plantă este foarte, foarte compromisă. Din fericire, mai avem câteva rădăcini aici, în partea superioară. O altă plantă cu aceeași problemă a buretelui, se vede că tot ce a fost de jur împrejurul buretelui s-a putrezit. Pentru o siguranță în plus, ghiveciul trebuie spălat și dezinfectat înainte de a pune noua plantă în substrat. Trecerea în substrat se face după 24 de ore de când a fost eliberat substratul de printre rădăcini și după ce am făcut anumite tăieri. Dacă punem imediat în substrat și la un mediu umed, posibil ca aici să înceapă din nou să putrezească, așa că îi dăm timp 24 de ore să cicatrizeze aceste tăieri. Ne procurăm un substrat de calitate. Un substrat de calitate nu trebuie să aibă impurități sau alte adaosuri, cum ar fi nuca de cocos, fibra nucă de cocos. Pur și simplu, acest bark, așa se numește, această scoarță, trebuie să fie lipsită de orice fel de adaosuri și impurități. În caz contrar, în care avem un substrat cu foarte multe impurități, ba chiar văd aici pământ universal printre acest bark sau această fibră de cocos, este bine să le înlăturăm, să dăm la o parte orice impurități sau orice alte adaosuri adăugate de producătorul de substrat. Un substrat de calitate este exact acela pe care îl găsim în ghivecile de la orchidee. Producătorul de plante de orchidee nu folosește niciodată alte adaosuri în substratul de calitate, un substrat profesional. Deci aceste două substraturi trebuie puțin curățate înainte, chiar spălat și uscat, înainte de a face schimbarea substratului efectiv. Așezăm puțin substrat pe fundul ghiveciului, așezăm rădăcinile în ghiveci. Dacă au fost rădăcini care erau pe exteriorul ghiveciului, este bine să le lăsăm pe exterior, pentru că acele rădăcini au fost obișnuite într-un mediu extern cu foarte puțină umiditate, iar cele care au fost în interior le introducem pe toate în interior. Schimba substratul, se trece la udarea lui. Vom introduce prin scufundare. Apa nu trebuie să depășească în momentul când scufundăm ghiveciul pentru a uda această bordură, pentru că poate să ajungă umiditate la colet și să provoace din nou putregaiuri. Este destul să lăsăm câteva secunde, 5-6 secunde, când scufundăm ghiveciul, când îl dăm prin scufundare, pentru a absorbi umiditate. Nu trebuie să lăsăm de pe o zi pe alta, că poate să degradeze substratul, ca mai apoi să putrezească rădăcinile. Iar dacă udăm de sus, stăm atenți să udăm cât mai departe de colet și mai ales cât mai departe de frunze. Dacă ajung strop de apă la închetura frunzelor, e posibil ca acea apă, în acea zonă, să rămână foarte mult, să fie apă stagnantă și să putrezească frunzele. Orhideele trăiesc în natură, cum am spus, cu rădăcinile agățate de copaci. Deci ele niciodată nu stau cu frunzele orientate în sus. Frunzele sunt create în așa fel încât să nu ajungă niciodată umiditate. Așa s-a dezvoltat această plantă. Deci ele trăiesc cu rădăcinile în sus, agățate, iar frunzele, pentru că sunt mai grele, se apleacă
pentru a nu da posibilitatea să ajungă apă aici la încheieturi. După cum vedeți, foarte multe plante care au fost udate greșit au avut acest fenomen de putrezire la încheietura frunzelor. Efectele sunt devastante. Când ajungem în acest caz, putem să și uităm că mai putem salva plantele. Stropii de apă ce ajung aici la încheietură, e bine să fie absorbit cu o bucată de șervețel sau cu un bumbac. Deci nu trebuie să lăsăm pe o perioadă foarte îndelungată de timp umiditatea în această zonă. Chiar produce efecte devastante pentru plantă. Dacă ați primit cadou o orchidee cu un frumos ghiveci ornamental, sau poate chiar ați cumpărat-o așa, cu acest ghiveci ornamental, trebuie să ținem cont că acest ghiveci ornamental nu face altceva decât să compromită sănătatea plantei dumneavoastră. În primul rând, udând, nu ne dăm seama dacă rămâne sau nu apă stagnată în ghiveci, care duce la putrezirea rădăcinilor. Pe de altă parte, toate orchideele sunt cultivate în ghivece transparente. Trebuie să ținem cont că și rădăcinile, atât cele care sunt în exterior, cât și cele care sunt în interiorul ghiveciului, fac fotosinteză. Dacă nu mai reușesc să facă această fotosinteză, rădăcinile își pierd funcțiile, ca de altfel pot să putrezească din acest motiv, pentru că stau la întuneric. Am învățat la începutul acestui clip că aceste rădăcini se agață de scoarța copacilor, deci nu trăiesc nici în pământ și nici la întuneric. Au nevoie efectiv de această lumină. Pe de altă parte, nu avem controlul sănătății rădăcinilor. Nu știm când sunt sănătoase, nu știm când trebuie udate. Știți că rădăcinile ne spun când trebuie sau nu udate. Când au culoarea verde, nu au nevoie de umiditate, sunt destul de ude. Iar când devin de culoare argintie, este momentul să le udăm. Deși din acest motiv, nu trebuie să le ținem în acest ghiveci ornamental. Sper că au fost informații foarte utile pentru voi. Până la următorul eu vă spun la revedere!